Salutare, bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să filmez antrenamentul meu pentru spate, grupa mea favorită. O să vă arăt cam ce exerciții fac la fiecare antrenament. L-avem și pe Arnold, care ne motivează. Tocmai îmi iau pre-workout-ul de la DI. Nu uitați de reducerea de 10%, DOP 10, și în timpul antrenamentului folosesc EAA, undeva la 20 de grame. Să dăm drum. Și începem cu primul exercițiu. De obicei îmi place să fac un exercițiu de izolare. Tot timpul încep cu un exercițiu de pullover. De această dată o să folosesc o fune mult mai lungă, unde o să fie o priză mai depărtată un pic și pe parcursul mișcării țin brațele și priza la fel. O să fac undeva la 4-5 serii, între 10 și 12 repetări. Și cel al doilea exercițiu o să fie tracțiuni la helcometru. O să folosesc o priză neutră, o povară mai specială, deoarece nu simt presiunea pe antebraț și nici pe biceps. Și de asta îmi place să folosesc tot timpul o astfel de priză. O să mă concentrez mult pe formă, pe execuție. Un total de 3 serii. Este a doua serie, nu este maximala, în jur de 6 repetări. Următorul exercițiu o să fie favoritul meu, anume ramatul cu bara. Eu folosesc de obicei priza pronație, mai apropiată. Nu contează că faci o priză supinație, pronație, depinde care priza ți mai ok pentru tine. Acesta este un exercițiu care eu mă bazez la fiecare antrenament. Nu este greutate maximală, undeva la un total de 3 serii, în jur de 6 repetări pe serie. Și următorul exercițiu o să fie tracțiuni la liber cu priză neutră. Folosesc acest exercițiu la fiecare antrenament. O să fac undeva un total de doar 2 serii. Am și greutate adițională, undeva la cel puțin 6 repetări.
Următorul exercițiu o să fie din nou un ramat, dar de această dată o să folosesc un punct de sprijin, o să folosesc o bancă, un aicarian, priza neutră, din același motiv nu am presiune pe antebraț. Doar 2 serii o să fie aici, este prima serie, undeva la 8 repetări, după care o să urc la o maximală. Următorul exercițiu o să fie tracțiuni la ergometru. O să folosesc o bară dreaptă, priza o să fie pronație. O să fac o priză mai apropiată pentru că o să fac la bărbie. Și ca să vă dau așa ca un pont, mare grijă să nu vă așezați pe șezut și să mergeți foarte mult în față ca să fie un unghi mai diferit. Rămâneți în spate ca să fie mișcarea lină. Ca și total de serii, un total de 3. A doua serie acum o fac, undeva în jur de 8, maxim 10 repetări. Deoarece mă concentrez mult pe forma mișcării, nu o să o la greutăți foarte mari. Următorul exercițiu o să fie un ramat, dar la un aparat, o să fie unilateral, înlocuiesc ramatul cu gantera, o să fac un total doar de 2 serii, direct o serie lucrătoare maximală în jur de 6-8 repetări, unde tot așa mă concentrez foarte mult pe forma mișcării, încerc să întind cât posibil marele dorsal, pe care fac mișcarea codul pe lângă cod. Și am ajuns la ultimul exercițiu, acesta o să fie îndreptări. Ce o să fac, o să folosesc un limitator. Practic o să fac o jumătate de cursă. Motivul pentru care fac acest lucru este ca să nu îmi activez foarte mult coapsele și festierul. Și atunci practic mă concentrez mult doar pe musculatura spatelui. Un total de 3 serii, cu o greutate un pic mai mare, în jur de 6 repetări. Bun, și cu asta am terminat antrenamentul pentru astăzi, antrenamentul pentru spate, parte din exercițiile care le folosesc la antrenamente, de fiecare dată când fac antrenamentul pentru spate. Nu uitați să dați subscribe, like dacă vă place ceea ce fac și o să revin cu un nou video pentru o altă grupă musculară.